Te-ai gândit vreodată cum ar fi să ai și tu peste 1 milion de abonați când vezi atâția youtuberi și din străinătate, mai ales din străinătate, cu peste 1 milion de abonați? Ei bine, astăzi am găsit un răspuns pentru voi. O să vă arăt o mică metodă prin care puteți să ajungeți și voi la 1 milion de abonați sau chiar mai mult. Vă dați seama, dacă aveți deja 1 milion de abonați, treaba pe care o faceți pe YouTube poate să devină deja un job. Și haideți să ne uităm la câțiva youtuberi cu peste 1 milion de abonați. FaZe Rain, Quable Cup, Jelly, The Syndicate Project, Road to Show, KSI, LA și bineînțeles și PewDiePie, The King of YouTube. Ei bine, ei sunt doar câțiva youtuberi din sutele și poate chiar miile de youtuberi cu peste 1 milion de abonați. Ei bine, astăzi vă voi arăta soluția pentru a ajunge și voi acolo. Ei bine, trebuie să dați un like la acest videoclip, un share și să vă abonați la canalul meu dacă nu sunteți deja abonați. Oh my god, și puteți vedea că este adevărat și chiar am peste 1 milion de abonați. Am făcut și eu chestia asta la videoclipul unui prieten unde a zis că așa este. Deci cred că este un nou sistem pe YouTube unde apari mai repede la Related sau pur și simplu apari în search mult mai sus și ajungi, deci eu am ajuns la 1 milion de abonați în doar câteva ore, cred că 3-4 ore. Deci dacă faceți și voi această chestie, dacă dați un like la acest videoclip, dacă vă abonați la canalul meu și dacă dați un share la acest videoclip, puteți să aveți și voi peste 1 milion de abonați în doar câteva ore. Ei bine, sper să ajungeți cât mai mult la 1 milion de abonați și să, nu știu, pur și simplu să vă îndepliniți și voi visul. Cam atât a fost. Sper că veți fi fericiți peste încă 3, 4, 5 ore și să-mi spuneți în comentarii câți abonați ați făcut. Pa, pa!